Bine v-am regăsit la horoscopul aferent lunii august. Dragii mei, vă invit să-mi rămâneți aproape în cele ce urmează pentru a afla cum vă vor influența evenimentele astrale ale acestei luni, parcursul și felul în care veți resimți aceste lucruri în funcție de semnul zodiacal în care v-ați născut, dar vă sfătuiesc să urmăriți și videourile aferente semnelor zodiacale în care aveți amplasate ascendentul și luna în hărțile voastre natale. Prin urmare, dragii mei, în cazul în care n-ați făcut acest lucru, vă invit să vă abonați acestui canal și să apăsați clopoțelul în cazul în care n-ați făcut acest lucru deja, pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. Vă reamintesc faptul că acesta este un horoscop general, prin urmare tratați-l ca atare. Dacă doriți o analiză astrologică aprofundată, vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse la dispoziție de mine pentru voi, astfel încât să vă puteți răspunde la orice fel de întrebare aveți legată de unul dintre segmentele vieții voastre. De asemenea, mă găsiți pe paginile de Facebook și Instagram cu Terapie prin Astrologie. Dragilor, haideți să vedem ce v-a pregătit luna august. Vă pup! Bun găsit, dragi nativei zodiei Taur! Bine ați revenit la horoscopul aferent lunii august. Pe întreaga durată a lunii august, Uranus, care se află în semnul vostru zodiacal, va forma un aspect benefic cu Pluto retrograd din Vărsător. Așadar, acest lucru va crea posibilitatea de a aduce în viețile voastre o schimbare, o transformare extrem de benefică parcursului vostru evolutiv. În prima parte a acestei luni veți resimți puternic această nevoie de a aduce anumite transformări în sfera intimității voastre, în segmentul subiectelor tabu, în zona sexualității sau chiar în modul în care administrați partea financiară din viața voastră, iar pentru cei dintre voi care vă aflați în relații de cuplu, a felului în care reușiți să gestionați partea financiară pusă la comun cu partenerul de cuplu. Așadar, deși, așa cum v-am spus, aveți acest aspect benefic dintre Uranus și Pluto, totodată Venus, care se află în Leu la începutul lunii, vă va da ceva bătăi de cap pentru că formează un aspect tensionat cu Uranus din zodia voastră, ceea ce înseamnă că pot exista anumite conflicte, anumite contexte mai tensionate cu doamnele, domnișoarele din viețile voastre, asta în cazul în care vorbim despre domni, dar și dacă sunteți doamne, domnișoare, puteți avea anumite discuții mai aprinse cu anumite prietene sau anumite colege de la locul de muncă, anumite persoane de sex feminin din anturajul vostru, din contextele voastre sociale. Deci pot apărea anumite să zic așa, conflicte care pornesc din zona de ego, din zona de hai să arătăm cine este mai important, cine este mai deștept, cine este mai strălucitor, cine este mai frumos, cine este mai interesant. Așa că fiți cu băgare de seamă, încercați pe cât posibil să temperați aceste tendințe. Și pentru că la începutul lunii, din data de 5 august, Mercur începe o nouă perioadă de retrogradare în zodia Fecioară, iar acest lucru ne ajută să ne clarificăm mai mult ceea ce ne dorim în viețile noastre. Ne ajută să ne punem ordine în gânduri, ordine în idei, să aducem cumva disciplina și claritatea în viața noastră. Așadar, în cazul vostru, poate că veți avea tendința să fiți puțin mai critici cu privire la persoanele din anturajul vostru, iar acest lucru se poate reflecta în cuplul din care faceți parte, dacă este cazul, bineînțeles. Atenție, pentru că pot exista anumite manifestări de gelozie, de posesivitate, pot exista anumite episoade de acest gen. Așa că încercați pe cât posibil să temperați aceste lucruri, dacă aveți posibilitatea, dacă reușiți. Dacă nu, atunci ok, confruntați-le, însă încercați totuși să le faceți într-un mod cât mai puțin, să zic, consumator pentru voi, dar și pentru persoanele care sunt de partea cealaltă.
Cert este că se face un pic de curățenie în sfera socială, iar pentru domni veți căpăta o imagine mai clară asupra prototipului feminin pe care îl doriți cu adevărat în viața voastră, în cazul în care sunteți singuri. Acest lucru vă va preocupa mai mult și veți dori să schimbați puțin poate chiar contextele sociale din care faceți parte, astfel încât să reușiți să ajungeți la tiparul pe care vi l-ați restabilit. Așadar, un început de lună interesant pentru voi, dragii mei. Mijlocul lunii menține această balanță între aspectul armonios de schimbare și transformare din viața voastră și tendința de conflict, de a fi ceva poate mai certăreți, mai, să zic așa, mai irascibili, poate mai ursuzi un pic, mai supărăcioși, mai sensibili la comentariile celor din jurul vostru. Cu atât mai mult cu cât în data de 15 august Mercur, care, așa cum v-am spus, va fi în mers aparent retrograd, va retrograda în zodia Leu, va trece din Fecioară în Leu și va retrograda în zodia Leu. Deci tot ce are legătură cu partea de ego, de mândrie, de orgoliu, se va amplifica. Așadar, încercați, din nou vă atenționez, să încercați totuși să vă comunicați ideile, credințele, părerile într-un mod cât mai diplomat cu putință. Este benefic să înțelegeți faptul că nu aveți cum să-i aduceți pe toți cei din jurul vostru la unison, să-i faceți pe toți să creadă în părerile voastre, în ideile voastre, în valorile și principiile voastre. Deci, încercați pe cât posibil să vă detașați de această nevoie de a-i convinge pe ceilalți că ceea ce știți voi este cel mai bine sau este adevărul suprem. Poate că, într-adevăr, în anumite domenii, în anumite subiecte stăpâniți lucrurile, însă veți vedea cum de partea cealaltă veți întâmpina rezistență. Așa că nu vă consumați energia pe lucruri inutile, nu încercați să convingeți pe nimeni de nimic, important este ceea ce credeți voi și cât de bine vă simțiți voi cu ideile și părerile voastre. Așadar, încercați la mijlocul lunii din nou să vă temperați un pic acest spirit de deschizător de drumuri, dacă pot să spun așa, pentru că s-ar putea să vă dați seama că nu prea aveți cu cine. Bine? Finalul de lună este unul intens, asta pentru că în intervalul 25-26 august luna vă va tranzita semnul zodiacal. Prin urmare, emoțiile pentru voi vor fi la apogeu, iar acest lucru va crea anumite tensiuni sau anumite neplăceri în sfera parteneriatelor de lungă durată. Vorbim aici de căsătorii, de relații de lungă durată sau de parteneriate profesionale. Puteți întâmpina diverse provocări în acest sens și veți avea tendința să dramatizați mai mult decât este cazul sau să exagerați o anumită situație, să faceți din țânțar armăsar. Încercați pe cât posibil să evaluați cu claritate sau cu cât mai multă maturitate situațiile prin care treceți, astfel încât să nu riscați cumva să luați niște decizii pripite strict în baza emoțiilor. Este bine să lăsați emoțiile să curgă, pentru că ele vă arată cu claritate ceea ce aveți de vindecat sau ceea ce vă nemulțumește. Dar după ce ați identificat aceste lucruri, încercați să nu le proiectați în ceilalți sau să, nu știu, să căutați vinovații neapărat în exteriorul vostru. Calmați-vă și vedeți acolo ce aveți de reglat. Partea de comunicare, din nou, nu o să vă ajute foarte tare. Vorbim despre un Mercur retrograd până pe data de 29 august. Cu luna în semnul vostru, în intervalul 25-26 august, o să fiți așa într-un apogeu, ca să zic. Și este bine să evitați discuțiile în contradictoriu sau conflictele de orice fel la locul de muncă. Atenție, nu intrați în discuții cu superiorii voștri, cu șefii voștri, cu persoanele care au o anumită autoritate în plan profesional, pentru că riscați să creați un context propice prin care să aveți de suferit ulterior, pentru că acolo poate fi cineva cu un orgoliu și mai mare decât al vostru și având și putere mai multă decât voi să se folosească de aceasta în detrimentul vostru și al siguranței și stabilității voastre. Așa că încercați pe final de lună, pe cât posibil, să vă temperați sau, dacă aveți anumite nemulțumiri, încercați să vi le comunicați din septembrie.
Aveți răbdare să treacă această retrogradare a lui Mercur, aveți răbdare să vă treacă și luna prin semnul vostru zodiacal, să vă liniștiți un pic și să puteți discuta cu calm despre nemulțumirile voastre, poate chiar să negociați anumite lucruri și în niciun caz să nu vă luați decizii la impuls sau din contră să îi determinați pe ceilalți să ia decizii pentru voi la impuls. Deci fiți cu băgare de seamă pe finalul de lună să nu cumva să destabilizați lucrurile în plan profesional, în planul carierei voastre. Atenție inclusiv la imaginea voastră, la reputația voastră, pentru că felul vostru de a fi mai nemulțumit, mai vocal, mai certăreț, s-ar putea să vă pună într-o lumină proastă, iar acest lucru să vă strice toată munca voastră de până în prezent. Așadar, încercați să echilibrați lucrurile pe cât posibil. Bun, dragilor, acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic pentru toți cei dintre voi care aveți legătură cu energia zodiei Taur în luna august. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și câteva mesaje de la cărțile Oracol. De această dată am ales niște carduri astrologice pentru că vreau să văd dacă acestea au un mesaj suplimentar pentru voi din punct de vedere astrologic. Da? Care să vină cumva în completarea a ceea ce am discutat eu cu voi până acum. Un mesaj, să știți că deja a vrut să iasă, mai amestec puțin cărțile să vedem dacă mai aveți ceva de aflat. Se pare că nu. Pentru voi mesajul vine de la soare, dragilor. Aveți nevoie să străluciți, aveți nevoie să vă concentrați mai mult pe esența voastră, pe modul în care ați învățat să străluciți în segmentele vieții voastre. Cât sunteți de siguri pe voi, cât sunteți de conștienți de calitățile voastre, de aturile voastre, cât sunteți de vizibili în fața celorlalți. Acest mesaj vine ca și un reminder pentru voi, astfel încât să vă reamintiți cine sunteți cu adevărat și pe ce anume vă bazați, care sunt valorile voastre, care sunt principiile voastre de viață reale. Mai sunt acestea de actualitate sau trebuie reactualizate? Iată câteva lucruri la care poate ar fi bine să reflectați pe parcursul lunii august. Dragilor, în speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna august să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa!